Fata mea, ți-am adus și pământ. Te îngrop de te morții, mă, de aici. Îngropă mașina, Adi. Mă, lasă-mă. Da, bă, că-i fac poman. Te cași pe mașina mea? Cacă-te, mă, pe mașina mea atunci. Să mor tu de nu te-ai dat pantaloni jos, să te cași pe ea. Dați, bă, mă, cava și cum ce mi-a făcut, mă, de mașină, bă? În ce hal mi-ai făcut, bă, mașina, bă? Dați-vă, fraților, zici că o aduc și eu la țară să stea așa liniștit aici. Și uitați-vă ce mi-a făcut ăsta la mașină. Moară cea mai scumpă, te-i vinde, dar nu te-i face și mergem la treabă iar. Hai că te filmezi iar, baba mea, dar deocamdată mă opresc că vreau asta să cace pe tine.